prietenilor mei, eu sunt Mare și astăzi cu mine Nicoleta! Da. Și astăzi o să ne jucăm Bravo Stars. Salut! Cu voi Nicoleta și astăzi cu mine este... Marius, care face YouTube. Nu, haide să ne jucăm în asta. Eu le-am mânat. Haidem. Jackie, că pentru că am 0 trofee pe Jackie. Eu mă duc după chestii. Nu uitați să vă abonați și să dați un like. Dacă vă place video, nu uitați să vă abonați și să dați un like. 30 de like-uri și un nou video. Da. Dacă eu pe Barley, na. Yes. Minus Barley. La mine 20 de like-uri și va apărea video nou mâine și azi. Deci da, pentru voi este, pentru noi e dimineață, pentru că da, chiar e dimineața și da. Și noi filmăm doar pentru voi dimineața. Yes. Am puține vieți. Haide. Nu, numai nu lăgui. Doar pentru Nu. voi mai o să filmăm. Yes. Am omorât. Deci da, plus 9. De trofee. Da. Ura! 1405 la mine de trofee. La mine sunt trofee. Mânțișoară. Bine. Uitați, Trebuie să ne jucăm în Brawl Ball. da, mai am un pic să câștig. Cum un pic? 400? 400 de trofee și ai 2000 de trofee. Da. Deci da, tu de ce nu-i deschis un megabox? Nu. Un big box. Da. De la Brawl Pass am deschis un big box. Mega box aici. L-am deschis. Nu, gata, tu l-ai luat. Și gata, nu mai poți. Am pus un loc de pauză că am intrat în Roblox în loc de Brawl Stars. Haide. Și deci da. Acum. Ia vedem. Haide. Așa. S-a ales harta aceasta. Trebuie să ne facem ultimata dacă putem să părinte tot. Nu, mi-a dat gol. Trebuia să dau un coleacă de... Ia! Da. Mingea e la noi, e aproape de stația noastră. Cine vrea aici vrea să moară. Cine vrea bilete la Paris? Iată, bilete la Paris. Veniți, Parisul vă așteaptă. Paris. Da. Aici cineva vrea să dea mingea, dar eu nu dau voie. Da, o să ne facă gol. Nu mai face gol. Eu l-am omorât. Da. Bine. Pe mine mă moară. Am puține. Cine
Cineva vrea să moară. Na. Bula a murit. Uite. Acum putem... Da. Și tu ai murit. Da, sigur. Cazea-mi putere, cineva mai dat. I-am dat lui Bulbas. Așa. Da. Așa, muriți cu toții. Noi o să pierdem. Ajutor! pierdem. Că se dă mingea. Dar la mine lăguiește. Și la mine, dar nu contează că am dat-o. Deci da, până la urmă am dat mingea. Yes, l-am omorât pe Bul. Pe Bulul și ăla rău. Omoare, că eu să mă duc să duc mingea. Nu! Dă-ți vreau să te omoare numai pe tine, pentru că Am mingea. Numai nu lag. și la mine tot așa lag. Eu dat-o prins. Nu! Pentru că la mine lăguia. Și la... Te-ai băgat în pământ. Da, așa face Jack. Spune în pământ. Haide, parne să mai veni, haide. Pe altcineva îl iau. Haide pe... Nu, haide pe... Barley. De să-l iau. Stai. Pot să iei pe... Jackie. Deci, da. Acum jucăm. A treia rundă. Este a treia rundă sau jucăm? Și da. Eu sunt cel mai slab brawler. Da. Nu mai da acolo că mă duc. Aha, haide. Deci, da. O luăm. Alea de să o luăm. No, la mine lăguiește. O, gata. Și la mine a lăguit un pic. Dar nimic. Nu spre... Happily I can fly. Happily I can touch the sky. Eu am omorât 3 comanduri. Uite câți bani și mult. Filmează măcar sună. Da, filmează. La mine... Filmează. Tot filmează. Ok. Da. Îmi trebuie cineva care foarte mult domagează el. Da. Da să-l iau pe JC.